Pace, dragi frați și surori! Mă bucur să vă pot saluta pe fiecare dintre dumneavoastră, chiar dacă o fac prin intermediul unei înregistrări. Sper că acolo unde vă aflați, fiecare dintre dumneavoastră, sunteți bine, atât trupește cât și sufletește. Mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze pe fiecare ca parte a trupului Domnului Iisus Hristos, a bisericii Lui răscumpărate. În mod normal, dacă am fi în biserică, acum v-aș spune să ne ridicăm în picioare, dar nu o să fac de data aceasta acest lucru, însă o să vă rog, în momentele care urmează, să încercați să vă deconectați de la lumea din jurul dumneavoastră, să încercați să vă puneți alte dispozitive decât cele pe care urmăriți acest video pe silențios, să le opriți și să încercați să vă opriți de la alte activități și să vă concentrați atenția pe închinarea din acest video. Cu tehnica pe care o avem la dispoziție, ne-am gândit să înregistrăm câteva cântări și un cuvânt din partea lui Dumnezeu pentru dumneavoastră și pentru lauda lui Dumnezeu. Primiți ceea ce am pregătit ca din partea lui Dumnezeu și bucurați-vă că putem să ne închinăm lui Dumnezeu și în felul acesta. Vrem ca prin acest video să vă înveselim inima și să-i aducem împreună laudă lui Dumnezeu și să ne hrănim sufletul. Cântați și bucurați-vă împreună cu noi. Ce împărtășire, ce bucurie, când mă las pe brațul Domnului. Ce fericire, pace-mi dă mie, când mă las pe brațul Domnului. Eu sunt scutit prin grația Părintelui. Eu sunt scutit când mă las pe brațul Domnului. Ce dulce e a fi un călător când mă las pe brațul Domnului. O rază e al meu conducător când mă las pe brațul Domnului. Eu sunt scutit prin grația Părintelui. Eu sunt scutit când mă las pe brațul Domnului. De ce să mă tem, ce să mă înfrice, când mă las pe brațul Domnului? Domnului aproape, am pace dulce, când mă las pe brațul Domnului. Eu sunt scutit prin grația Părintelui. Eu sunt scutit când mă las pe brațul Domnului. Eu sunt scutit prin grația Părintelui.
lui, eu sunt scutit când mă las pe brațul Domnului. Jos la picioarele-ți stau adânc plecat, în prezența ta sunt îngenunchiat, sunt îngenunchiat. Jos la picioarele-ți stau adânc plecat, în prezența ta sunt îngenunchiat, sunt îngenunchiat. Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să îngenunchez la tronul tău. Copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Jos la picioarele-ți stau adânc plecat, în prezența ta sunt îngenunchiat, sunt îngenunchiat. Jos la picioarele-ți stau adânc plecat, în prezența ta sunt îngenunchiat, sunt îngenunchiat. Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să îngenunchez la tronul tău. Copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să îngenunchez la tronul tău. Copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Jos la picioarele-ți stau adânc plecat, în prezența ta sunt îngenunchiat, sunt îngenunchiat. Jos la picioarele-ți stau adânc plecat, în prezența ta
îngenunchiat, sunt îngenunchiat. Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să îngenunchez la tronul tău. Copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Nu-i chemare mai mare, nu-i altă onoare decât să îngenunchez la tronul tău. Copleșit de uimire, scăldat în iubire, eu trăiesc doar pentru a te lăuda. Slab. Eu sunt tare în Hristos, cel sărac, eu sunt bogat, iar cel orb sunt sănătos. O sănă, mielul lui ce-a fost junghiat. O sănă, celui mort și înviat. O sănă, mielul lui ce-a fost junghiat. O sănă, celui mort și înviat. Tot ce-a fost rău și murdar mi-ai spălat prin al tău har, ca un râu iubirea ta umple azi inima mea. O sănă, mielul lui ce-a fost junghiat. O sănă, celui mort și înviat. O sănă, mielul lui ce-a fost junghiat. O sănă, celui mort și înviat. Știu că mă vei ridica, chiar de-aș fi în adânc de văi, bucuros te voi lăuda cu ale salvării cântări. O sănă, mielul lui ce-a fost junghiat. O sănă, celui mort și înviat. O sănă, mielul lui ce-a fost junghiat. O sănă, celui mort și înviat. O sănă, mielul lui ce-a fost junghiat. O sănă, celui mort
ai schimbat-o în vin. Ochii ai deschis orbilor, Tu ești Domnul minunilor. Și din cenușă Tu scoți, nu e nimic ce nu poți, chiar și-n beznă strălucești. Tu ești cel tare, ești cel mai mare, ești Dumnezeu fără asemănare, ești cel ce vindeci cu a Ta putere, Iisus, Iisus. Și din cenușă Tu scoți, nu e nimic ce nu poți, chiar și-n beznă strălucești. Tu ești cel tare, ești cel mai mare, ești Dumnezeu fără asemănare, ești cel ce vindeci cu a Ta putere, Iisus, Iisus. Tu ești cel tare, ești cel mai mare, ești Dumnezeu fără asemănare, ești cel ce vindeci cu a Ta putere, Iisus, Iisus. Cine ne stă în cale, nimic nu ne doboară, cu noi e Dumnezeu. Cine ne stă împotrivă, cine ne stă în cale, nimic nu ne doboară, cu noi e Dumnezeu. Cine ne stă împotrivă, cine ne stă în cale, nimic nu ne doboară, cu noi e Dumnezeu. Cine ne stă împotrivă, cine ne stă în cale, nimic nu ne doboară, cu noi e Dumnezeu. Ești cel mai mare, ești Dumnezeu fără asemănare, ești cel ce vindeci cu a Ta putere, Iisus, Iisus. Tu ești cel tare, ești cel mai mare, ești Dumnezeu fără asemănare, ești cel ce vindeci cu a Ta putere, Iisus, Iisus.
Nu există Crăciun fără zăpadă. Vă aduceți aminte expresia aceasta? Aproape de fiecare dată când vine sărbătoarea întrupării Domnului Iisus Hristos, ceva sentiment se naște în noi și dorință de a vedea și zăpadă. Data de 25 decembrie trebuie să fie împodobită cu zăpadă. Altfel, Crăciunul nu e la fel. În numele Domnului Iisus vă salut pe toți care urmăriți acest clip video și vreau să vă spun că o sărbătoare și comemorarea unei sărbători nu ține neapărat de lucrurile care sunt atașate sărbătorii. Și o să vedem imediat câteva aspecte din Cuvântul lui Dumnezeu legate de ideea aceasta. Acum, pentru că suntem în situația aceasta și omenirea trece prin pandemia aceasta coronavirus, ne putem întreba ce am putea zice și ce s-ar putea face în perioada aceasta ca sărbătoarea intrării Domnului Iisus în Ierusalim sau sărbătoarea Paștelui să nu fie sărbători. Ținând cont de întrebarea aceasta, aș vrea să ne gândim la următoarea temă, următoarea meditație pentru câteva minute. Gândiți-vă ce am putea face ca sărbătoarea de pe străzi să o mutăm în casă. Vă aduceți aminte de intrarea Domnului Iisus în Ierusalim? A fost o sărbătoare care în mod special a fost consumată pe străzi. Oamenii ieșeau afară, oamenii își aruncau haine în fața Domnului Iisus, oamenii aruncau ramuri de finici, oamenii sărbătoreau în plen intrarea Împăratului Iisus Hristos în Ierusalim. Se manifestau public, pe piețe, pe străzi, în văzul tuturor. Împăratul lui Israel intră pe porțile Ierusalimului. Acum, gândindu-ne la această secvență reală, adevărată, cum am putea face ca această sărbătoare din stradă să o aducem la noi în casă? Vreau să vă dau 3 răspunsuri din Cuvântul lui Dumnezeu. Dacă vreți ca aceste sărbători să le aveți binecuvântate de Domnul în casele dumneavoastră, fără fastozitatea de altă dată pe care o aveam, fără a ne lega de un context, de o clădire, de un scenariu care se repete de atâția ani, cum am putea avea o sărbătoare de pe străzi sau o sărbătoare dintr-un context pe care l-am avut de ani de zile, să o avem la noi în casă? Primul răspuns la această întrebare este următorul. Ca sărbătoarea să o muți de pe străzi la tine în casă, trebuie să înțelegi că e vorba de sărbătorit, nu de sărbătoare. Iisus Hristos, Domnul, este o persoană care trebuie iubită, nu doar studiată. Când citești din Cuvântul lui Dumnezeu despre Domnul Iisus, realizezi că El este sărbătoritul. Că vorbești de flori sau vorbești de sărbătoarea Paștelui, Iisus este sărbătoritul. Dacă te vei lega de sărbătoare, de elementele care țin de sărbătoare, fi sigur că vei avea o perioadă completată cu coronavirus de dezamăgire. Nu știu în ultimii ani de ce ți-ai legat inima în perioada aceasta de sărbătoare, dar vreau să-ți aduc aminte că dacă vrei să muți sărbătoarea de pe străzi, sărbătoarea aceasta care a avut loc acum 2000 de ani, în care oamenii se bucurau de Iisus Hristos, dacă vrei să o muți de pe străzi la tine acasă, ai nevoie de sărbătorit, nu de sărbătoare. În perioada aceasta, de-a lungul timpului, ce ți-a îmbogățit ție inima și sufletul? Faptul că te-ai întâlnit cu familia? Ți-ai revăzut rudenile după o perioadă de timp? Faptul că masa ta era îmbelșugată și deja nu mai aveai loc să mănânci de la felul întâi nimic? Faptul că mesele noastre sunt atât de pline încât uităm că sunt alții care se mulțumesc și cu coajă de pâine? Asta înseamnă sărbătoarea care urmează pentru tine? Să stai în jurul mesei, să stai doar cu familia? Să fii un mare petrecăreț care
să dai tot felul de chefuri în perioada aceasta și să spui ce frumos a fost de Florin, ce frumos a fost de Paști. Dacă vrei ca sărbătoarea să fie sărbătoare, ai nevoie de sărbătorit. Ai nevoie de Isus. Isus îți poate da sens sărbătorii tale, chiar dacă ești pe stradă, chiar dacă ești acasă. În perioada aceasta caută-L pe Iisus Domnul. Vei sta acasă, vei avea timp să te gândești la ceva mai mult decât elemente tradiționale, culturale, elemente care țin de religiozitatea noastră în perioada aceasta de sărbătoare. Ai timp să te gândești la sărbătorit. Așa că, dacă vrei sărbătoarea de pe străzile Ierusalimului să fie și la tine în casă, caută-L pe sărbătorit. Un al doilea lucru care îl aflăm din Cuvântul lui Dumnezeu, din Matei 21, este că dacă vrei o sărbătoare, să o muți de pe stradă la tine în casă, ai nevoie să ai o atitudine corectă, nu doar să ai acțiuni. Nu știu dacă peste tot în lume este la fel, bănuiesc că da, dar la noi, în România, în cultura noastră, avem multă activitate în orice preajmă și în orice sărbătoare ne-am aflat. Avem cele două mari sărbători ale creștinismului, Paștele și Crăciunul, în care noi oamenii devenim strict activiști de cele mai multe ori. Realizăm unele lucruri fără să ne gândim că e vorba de atitudinea pe care noi o avem. Când Domnul Iisus Hristos intră în Ierusalim, oamenii încep să aibă activitate. Încep să acționeze în dreptul lui, încep să-L recunoască ca împărat al lui Israel, dar să nu uităm că după câteva zile, o parte din oamenii aceștia care îi urează bun venit Domnului Iisus Hristos și îl întâmpină ca rege în Israel, sunt cei care, instignați de farisei, vor spune la moarte cu el. Dacă vrei sărbătoarea să o duci din casă și de pe stradă în casă, ai nevoie să fii un om cu atitudine corectă. Ce înseamnă să am o atitudine corectă în perioada aceasta de sărbătoare? Ținând cont că stai în casă, vei avea timp să meditezi mai mult la viața ta, la familia ta. Închide puțin televizorul. Închide-ți puțin telefonul. Închide orice altă formă de distragere a atenției pe care o ai. Și gândește-te puțin la tine. Gândește-te la viața ta. E vorba de atitudine. Gândește-te că Iisus Hristos, Domnul, pune mare preț pe viața ta. În perioada aceasta de sărbătoare, Dumnezeu vrea să ne demonstreze că nu e vorba doar de activitate, ci e vorba de atitudine. Caută-L mai mult pe El. Și Dumnezeu promite că se va lăsa găsit. Un ultim gând cu privire la tema aceasta, să muți sărbătoarea de pe stradă la tine în casă. Totul se reflectă în jurul proclamării, nu a petrecerii. Suntem chemați să spunem oamenilor despre Domnul. Tu ești chemat să spui altora despre Dumnezeu. Tu ești chemat să spui Osana fiului David. Tu ești chemat să vorbești despre mântuirea pe care Dumnezeu ți-a dat-o. Tu ești chemat să vorbești cuvântul lui Dumnezeu celor care nu-L cunosc. Tu ești chemat în perioada aceasta când sărbătoarea se mută de pe străzi în casă. Tu ești chemat ca acolo unde Dumnezeu te-a pus să vorbești despre veșnicie. Tu ești chemat să vorbești despre caracterul frumos al Domnului Iisus. Tu ești cel care trebuie să strige lucrurile acestea. Dacă în perioada aceasta de sărbătoare vei avea strict o petrecere în casă, o masă bună,
niște forme de divertisment seci și trecătoare. Îți garantez că sărbătoarea de pe străzile Ierusalimului nu va ajunge la tine în casă. Ca sărbătoarea de pe stradă să vină și la tine în casă, trebuie să-ți aduci aminte că e vorba de sărbătorit, nu de sărbătoare. Trebuie să-ți aduci aminte că e vorba de atitudine, nu doar de acțiuni. Și trebuie să-ți aduci aminte că e vorba de a proclama, de a spune, nu strict de a petrece această sărbătoare. Să aveți o perioadă frumoasă. Profitați din plin de izolare. Nu vă plângeți de ea. Dumnezeu este minunat și în izolare, cum Dumnezeu este minunat și în libertate. Rugați-vă pentru țara noastră, rugați-vă pentru cadrele medicale, rugați-vă pentru poliție, toate organele implicate în lupta aceasta cu coronavirus. Dar mai mult decât orice, rugați-vă ca în perioada aceasta să vi deschide inima sufletului către Domnul Dumnezeul nostru. Apelați la Domnul Dumnezeul nostru, indiferent de ce lumea spune. Dumnezeu poate să ne scape și Dumnezeu poate să aducă sărbătoarea de pe străzile Ierusalimului și la noi.